apărătorul creștinătății și Matea Corvin, cel mai apreciat rege al Ungariei. Originea măreței familia Corvinilor este învăluită în mister. Unii spun că se trag din rândul boierilor munteni, fideli lui Mircea cel Bătrân, refugiați în Transilvania. Alții susțin că sunt nobili români din zona Hunedoarei. Oricum ar fi, cu siguranță au fost nobili români și au fost apărătorii cei mai îndrăjiți ai creștinătății în fața pericolului otoman. Primii pași spre ascensiunea Corvinilor i-a făcut Voicu. La 18 octombrie 1409, viteazul cavaler de curte al regelui Sigismund de Luxemburg primește posesia regală Hunedoara ca urmare a meritelor arătate în slujba regelui și a faptelor de vitejie. Căsătorit cu Elisabeta de Margina, au avut doi fii, Ioan de Hunedoara și mezinul Ioan supranumit cel Tânăr. Fiul cel mai mare al lui Voicu, gloriosul Ioan de Hunedoara, este cel care se ridică de la statutul de mic nobil, devenind guvernator al Ungariei. Este cel care a construit și mărețul castel al Corvinilor, legenda vie a Transilvaniei, cu care ne mândrim aici, acasă, la Hunedoara, dar și în depărtări. Așa cum ne spune legenda și numele, blazonul Corvinilor era un corb cu inel în cioc. Stema inițială a fost folosită atât de Ioan de Hunedoara, cât și de urmașii acestuia. După ce a renunțat la funcția de guvernator al Ungariei, Ioan de Hunedoara a primit un nou titlu nobiliar, cel de conte al districtului Bistrița, precum și un nou blazon, în care, pe lângă corb, apare un leu roșu, susținând o coroană de aur, simbolizându-l pe Ioan de Hunedoara, care, precum un leu, a apărat bunurile coroanei și le-a înapoiat cu mărininie regelui. Elisabeta Silaghi, soția lui Ioan de Hunedoara, provenea dintr-o familie nobiliară din Slavonia sau din comitatul Solnocului de Mijloc. Prin acțiunile sale, atât din timpul vieții eroului de la Belgrad, dar mai ales cele de după moartea lui, acțiuni care au avut ca rezultat propulsarea lui Matia pe tronul Ungariei, Elisabeta poate fi considerată o adevărată doamnă de fier a Evului Mediu. Supranumit atletul cel mai puternic, unic al lui Hristos, Ioan de Hunedoara a luptat cu îndârjire împotriva otomanilor într-o serie de bătălii rămase înscrise pentru totdeauna în istorie. A luptat cu turcii la Sântindru, Sibiu, Zeicani, râul Ialovița, la Varna și la Kosovopolie. Dar cea mai însemnată bătălie a fost cea de la Belgrad. Aici, în urma unei bătălii navale continuate cu asaltul asupra tunurilor care băteau necontenit spre cetate, Ioan de Hunedoara l-a învins pe Mahomed al II-lea, cuceritorul Constantinopolului, trezind astfel speranța în inimile tuturor creștinilor. Cel tânăr, numit și Vașcu, fratele mai mic al lui Ioan de Hunedoara, l-a urmat pretutindeni pe acesta. Împreună au deprins arta războiului, împreună au luptat cu turcii și tot împreună au dobândit prima demnitate importantă, cea de ban al Severinului. Însă soarta crudă i-a despărțit. Ioan cel tânăr, murind în luptele cu turcii, date în 1441 în Serbia. Anticipându-și parcă soarta, Ioan de Hunedoara și-a dus fratele spre odihna veșnică la Alba Iulia, unde peste ani va ajunge și el.
Ladislau de Hunedoara a fost primul fiu al lui Iancu de Hunedoara și a însoțit tatăl, încă de tânăr, în toate acțiunile sale militare. Ca urmare a unei îndrăznețe acțiuni de înfrângere a adversarilor familiei, este condamnat la moarte și decapitat la Buda în anul 1457. Matia Corvin, cel de-al doilea fiu al lui Iancu de Hunedoara, ajunge la doar 15 ani rege al Ungariei. Tânăr fiind, nimeni nu a bănuit puternica personalitatea celui care va rămâne în istorie drept cel mai mare rege al Ungariei. A întreținut relații diplomatice apropiate atât cu Ștefan cel Mare, cât și cu domnitorul țării românești, Vlad Țepeș. Matia a domnit 32 de ani, fiind un rege iubit de supuși. La moartea sa, poporul spunând: a murit Matia, a murit dreptatea. Ioan Corvin, fiul regelui Matia, s-a născut pe data de 2 aprilie 1473. A deținut titlul de ban al Croației și Slavoniei. A primit acest nume ilustru, Ioan, nu din întâmplare, ci tocmai cu scopul de a împământeni ideea că este un Corvin. După moartea tatălui său, rămas fără sprijin, Ioan Corvin a părăsit Buda, fiind înfrânt de regele Vladislav Iaghelo în bătălia de la Câmpul Oaselor. Din căsătoria cu Beatrice Franghepan au rezultat 3 copii: Cristofor, Elisabeta și Matia. Ioan Corvin moare în 1504, la doar 31 de ani, în urma unor bătălii cu turcii. Moartea sa este urmată la scurt timp de cea a fiilor, iar după câțiva ani de cea a fiicei sale. Familia aceasta fascinantă a avut un destin unic, surprinzător, spectaculos și a trecut ca o cometă prin lume. Între toți, cel mai tulburător rămâne Ioan de Hunedoara, un simplu nobil devenit cavaler al crucii, apărător al Europei și preaputernic atlet al lui Hristos. Astfel s-a stins măreața familia Corvinilor. Drumul lor, drumul Corvinilor, continuă însă prin noi toți, prin faptele noastre și prin păstrarea vie a memoriei celor care au fost